Eu nu sunt misogin, eu sunt... Marius! Mulțumesc foarte mult, la revedere! Mulțumesc! Pa, pa, pa! Voi folosiți GPS-ul? Hai că folosiți! Că... Sunt aici ardeleni în sală? Na, acum, na... Aia vin greu în București, nu, e imposibil așa ceva. Moldoveni sunt? Vreau să întreb la bar, care masa a băut mai mult, ca să știm care e moldovean aici în sală? Unguri sunt? E bine că nu răspund, că nu înțeleg ce zic. Uite, mă, asta înțeles. Nu, la modul cel mai serios, știți că e foarte tare, noi suntem moldoveni, ardeleni, munteni, dar toată lumea când ajunge în capitală suntem bucureșteni. E foarte mișto, știi? Tot timpul de Paște și de Revelion în București nu prea mai rămâne nimeni. Știi de ce, nu? Bucureștenii pleacă acasă. Gândiți-vă la situația în care dai drumul la GPS și începe să-ți povestească ardeleanul. Vă rugăm frumos, no, setați GPS-ul astăzi. Peste 200 de metri, virați la am trecut, întoarceți. E anapoda. Băi, ce mișto ar fi să pui GPS cu moldoveni. Hai că e foarte... Nu cu moldoveni, cu moldovence. Că la moldoveni n-ai cum. Dai drumul și ăla face... Am zis play. Unde merge? Probleme, serios, vreau să mă duc și eu. Dar pune femeile care-s din Moldova. Dă-i play și o să vezi cum încep să spună. Vă rog, frumos, i-ai dat GPS-ul foarte bine. Bine că l-ați dat. Setează locația, mai repede setează locația, că mă grăbiesc, mai repede, fără să setează. Peste 500 metri, virați la dreapta, la acela, la dreapta, vreau frumos, virați la dreapta, vreau frumos. Peste 300 metri, virați la stânga, foarte bine, foarte bine, foarte bine, foarte bine, excelent, excelent. Atenție, am ceva, destinați, vreau frumos, frână, prins, frână. Atenție, vă coste această cursă 400 de lei. Cu totul. Ce-i foarte tare să pui GPS-ul cu unguri, mă? Să fii pe la Miercurea Ciuc? Să pui GPS-ul și ăla să spună peste 4 km ajungem la Miercurea Ciuc, bine, mă. Peste 2 km ajungem la Miercurea Ciuc, bine, mă. Peste 200 de metri trece strada Corneliu Vadim Tudor. Accelerați! Ajunge Miercurea Ciuc și ăla fericit spune bine-ați venit în Ungaria! Băi, v-ați gândit cum ar fi să faci GPS-ul, să pui vocea unui indian pe GPS? Pe bune, băi, pune-mă un indian cu GPS-ul, băi, e foarte tare! Dai play și el îți spune vă ruga frumos să dați GPS-ul, dacă-l mai găsiți! Știi? Atenție! Peste 200 de metri avem stopul și semaforul roșu. Respectați indicațiile de traseu. Și vezi puradelul la micu, îți vine la geam și spune te rog eu să-ți trăiască familia ta, dă și mie 100 de lei. Bă, tu ești prost, 100 de lei? Și o să auzi GPS-ul. Dacă nu respectați indicațiile de traseu, vi se zgârie mașina. Vă să fiți serioși. Și la un moment dat continuă treaba cu peste 400 de metri este poliția pe partea stângă, vă rugăm frumos, virați la dreapta! Atenție, acum este un ambuteiaș. Nu contează, vă rugăm frumos, virați în stânga și luați-o pe contrasens. Peste 300 de metri în fața dumneavoastră se apropie o mașină, e un Logan. Peste 200 de metri în fața dumneavoastră se apropie o mașină, e un Logan. Peste 100 de metri mașina vine spre dumneavoastră, dar nu-i nimic. Puteți accelera, domnul Șerban Huidu. Mulțumesc foarte, foarte mult, fraților! Alături pentru voi Marius, eu nu sunt misogin, eu sunt... Marius! Mulțumesc foarte mult, la revedere! Mulțumesc! Pa, pa, pa!